În fiecare an electoral, tot mai puțin oameni merg la vot, deoarece de fiecare dată au fost dezamăgiți de cei pe care i-au ales, pentru că aceștia mereu promiteau, dar nu puneau niciodată în practică. În urma unui sondaj realizat printre cetățenii municipiului Zalău, majoritatea au declarat faptul că nu merg la vot, deoarece nu mai au încredere în candidați, pe când alții susțin că nu se face suficientă publicitate pentru asemenea evenimente. De ce credeți că oamenii nu doresc să meargă la vot? E o problemă cu votul. N-au încredere. N-avem încredere pe cine să votăm, nu știm. Deci e un motiv. Fiecare are un motiv de ce nu vor să meargă la vot. Nu pot să-mi dau seama. Eu n-aș lipsi. De ce? Păi pentru că contează opinia fiecăruia. Din cauza... Eu cred că din cauza vieții pe care o duc, nu o duc bine. Altfel, de ce? Acum, depinde la care voturi. La voturile care sunt acum pentru europarlamentare, nu-s cunoscute. Mă uit pe afișe. Vedeți un singur afiș e aici, în capătul ăsta, pe tot bulevardul. De unde să știe lumea că se merge la vot? Dacă publicitate nu se face. N-ai cum. Și mai ales lumea de la țară nu cunoaște. Hai că care stăm aici în oraș mai cunoaștem, că mai ocupăm de televizor de una de alta, dar în schimb omul de la țară nu știe. Păi da, n-are niciun rost. De ce? Ha? De ce? Că nu face nimic, numai primește banii acolo. Ala. Numai pentru ala, știți? Păi nu altceva. Pentru că sunt dezamăgiți, pentru că politicienii n-au făcut absolut nimic pentru românul de rând. Și probabil că toată lumea, eu una nu mă duc de ani de zile, recunosc, și nici nu mă voi duce. Până când o să văd în țara aceasta o transformare în bine, deci eu nu am să mă duc. Și dacă aș avea 10 voturi la îndemână, pentru că n-ai pe cine să alegi. Eu una sunt foarte dezamăgită de ceea ce se întâmplă și probabil că în sentimentul meu sunt o grămadă de români. De ce nu-i dreptate? Nu se rezolvă nimic. Numai mergem la vot, să-i alegem, să merg acolo, să aibă bani mulți cheltuieli, dar în legătură cu clasa asta muncitoră, mai jos, mai puțin. Nu mi-am spune așa cum a cheltuit deputații, nu știu câte mii, cu plecările în străinătate. Dura de Băsescu ăsta cât e face, știi? Nu se pot scăpa de el și acum nu mai au încredere în nimeni, știi? De asta nu vreau să mă duc. Și ăsta până la toamnă face numai necaz. Trebuie să te ceartă cu ministrul, ei ar trebui să fie ca doi frați să înțeleagă ca să meargă țara bine. Uite, dincolo e războiul, e aproape gata, dacă ceva intră în țară la noi, deci nu mai scăpăm, că așa când am făcut rușii, 20 de ani au stat în țară la noi. În loc să umble după treburi de astea, umble după pământ, după asfalturi, după unde să fure bani. Asta e toată problema. Și oamenii nu mai au încredere. Știi? Eu spun că sunt conducători între noi care nu chiar sunt corecți. Eu mi-am simțit prea mult politicienii până acum.